Bună ziua, bine ați venit la PC Config. Astăzi vom vedea o alternativă foarte bună pentru bătrânul și deja învechitul Winamp. Se numește AIMP. A de la audio, I de la inteligent, M de la media și P de la player. Deci este un player audio foarte inteligent. Haideți să mergem să-l descărcăm. Deschidem un browser. Scriem la adresă www.pcconfig.tk. Mergem la pagina de download, așteptăm puțin să se încarce. Și aici avem AIMP2. Dăm pe download. Și salvăm fișierul. S-a salvat, închidem browserul. Și acesta este fișierul, este o arhivă RAR. O dezarhivăm cu WinRAR sau cu un alt program de dezarhivare, WinZip, 7zip și altele. Și arată așa în momentul în care dezarhivăm. Acesta este un document text, dacă vreți să-l citiți, dacă nu, eu personal îl șterg. Și acesta este executabilul programului. Haideți să-l instalăm. Lăsăm engleză deocamdată. Programul are și limba română, dar o vom seta mai acuș. Dăm Next. Acceptăm termenii licenței. Aici putem debifa unele chestii, cum ar fi un icon în Quick Launch. Quick Launch-ul este acesta. Și cam atât. Restul este bine să lăsați. Aici, după cum vedeți, are și limba română. Dăm Next. Lăsăm să se instaleze în C-Program Files și dăm Install. Nu va dura mult. Și s-a instalat. Avem două chestii. Eu personal debifez Show README, nu vreau să citesc și las doar Launch AIMP2, să pornească programul, practic. Aici selectăm limba, o să selectăm română, dăm OK. Și aici putem face programul doar pentru noi, în cazul în care utilizați mai multe persoane același calculator. Puteți să-l instalați doar pentru dumneavoastră sau pentru toți utilizatorii. Eu o să las pentru toți utilizatorii, dau OK. Și așteptăm. Practic, aceasta este interfața programului. Arată foarte asemănător cu Winamp-ul, dar totuși este și foarte diferit. Pe lângă acest player, se mai instalează și acest AIMP2 Utilities. Îl deschidem. Ne pune din nou să alegem limba. Și acesta este AIMP Utilities. Deocamdată playerul o să-l închid. Aici avem mai multe ustensile care le putem folosi. Cum ar fi, putem chiar porni playerul din acest Utilities. Avem un convertor audio destul de bun, gratuit și destul de bun. Putem înregistra audio. Selectăm de aici microfonul și unde vrem să-l salvăm. Aici avem un editor de taguri, setările, extensiile playerului. Are destul de multe plugin-uri. Aici să lanseze Windows Explorer. Practic este sistemul de foldere. De aici putem porni playerul. Și aici avem, putem schimba limba și aici este un fișier ajutător. Deci putem închide fereastra activă, adică asta. Și asta. Se închide tot.
Și haideți să punem niște melodii. Cum punem melodiile? Apăsăm pe plusul acesta și avem aici fișiere, dosare, liste de redare sau un URL. URL-ul se folosește de obicei pentru a asculta postul radio într-un player audio. Eu o să apăs pe dosar și am un dosar cu muzică pe desktop. Acesta este. Calitatea sunetului este destul de bună, chiar foarte bună pot să zic. Punem pauză deocamdată. De aici putem scoate anumite melodii. Aici avem meniul contextual al programului. Aici avem setările. Vreau să vă spun că foarte mult de setat nu este. Nu aveți practic de setat aproape nimic. Dacă vreți doar să schimbați interfața programului, dar e destul de drăguță aceasta. Aici avem ce era și în IMP Utilities, îl avem și aici. Convertor audio, înregistrator audio, editor de taguri și cam atât. Aici este de preferat să nu apăsați butonul acesta pentru că vă va închide automat calculatorul. Puteți schimba aceste două chestii de aici. Trebuie să le faceți așa sau așa, dar eu zic că este destul de drăguț așa. Ce mi-a plăcut, când îl închidem și îl deschidem din nou, melodia va porni singură. Dacă ați închis când melodia rula, de exemplu, acum melodia rulează, eu închid programul și îl redeschid. Va reîncepe de unde a rămas. După cum vedeți. Automat se salvează o listă de redare default ca să nu ne pierdem melodiile. Putem face un bookmark. Aici este egalizatorul care l aveați și la Winamp. Aici puteți salva fișierele într-un alt dosar. De aici puteți sorta fișierele din Media Library după nume, după titlu, după dosar, după lungime, după mai multe criterii. Aici puteți căuta prin muzica dumneavoastră, în cazul în care aveți foarte multe melodii, ca să nu stați să le luați pe rând, scrieți aici titlul melodiei. De aici putem face o listă de redare nouă. Haideți să facem și noi o listă de redare. Să o numim test. Ok. Și ne s-a salvat lista de redare. După cum vedeți, în această listă de redare nu avem nimic. Dar putem adăuga. Cum adăugăm? Foarte simplu. Apăsăm tot aici pe plus. Fișier sau dosar. Haideți să le iau pe rând. Să le iau toate date totuși. Și când închideți playerul și îl redeschideți, se va deschide cu lista de redare test. Și aveți și pe cea default, unde vor fi toate melodiile pe care le-ați ascultat, dar aveți și lista de redare pe care ați creat-o dumneavoastră. Aici să ne ascundă playlistul, practic. De aici reglăm volumul. De aici reglăm balansul între bas. Ce mi-a mai plăcut, când îl minimizați, o să vă apară această fereastră micuță pe care o puteți duce oriunde, iar când ascultați o melodie, dați să dau puțin mai încet, va apare aici ce melodie ascultați, puteți și de aici să dați mai tare, mai încet, mai înainte, mai înapoi. Deci este un mini player aici, practic. Cam atât despre acest player. Este ușor de folosit, la îndemâna oricui. Vreau să vă spun că este produs de o companie rusească. După cum știm, rușii fac și celebrul antivirus Kaspersky. Și eu zic că acest player AIMP2 îl poate înlocui oricând cu succes pe bătrânul și învechitul Winamp.
mai ales că are și o interfață de administrare în limba română. Skin-ul este mult mai drăguț, adică interfața lui, și este demn de încercat măcar, dacă nu de folosit ca player audio de bază. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă mai aștept și cu altă ocazie. La revedere!